Ia, Paulică, zi acum 3 cuvinte la cameră, să te vadă... Ei, mă, l-ai și l-ai luat până la altul. Hă? Ai supărat și l-ai luat până la altul. Păi ce să-i fac, mă, l-am cu ăsta filmez. Cum ai făcut tu de l-ai scos pe ăsta la interval? Ce? Telefonul? Asta e pentru filmat, atât, ca să pot să le pun Le... reclamă. Le-ai pe acum. Uite ce fain arată scările lui doamna Bratu. Și culoarea e tare. Așa că e la fix. Se iasă mișto marchiza asta. Înțelegi? Mișto, mișto. Ca să le bag acolo, cum îi zice pe internet. Coana are un pic de Matrea Fox la